Cum am de 14 de centimetri și ăsta are mai multe gendere. Jur. Te fac cu spatele, mă. Ia dă-te jos, că are colegul pistolul pe tine. Hai, cu mâinile sus în genunchi, liniștit. Bun. Du-te dacă ai ceva în porba și îi luăm. Hai, colegul, dă-te și tu jos. Bun. Ia da, stai așa. Ține arma pe ăsta să bag și eu o leacă mâna în buzunar. Dacă are ceva în portbagaj. Nu, frate. Aici e inspecția, când mergem eu, mai acolo. Bun, am luat căscuța și telefonul. Fii atent. Ridică-te liniștit. Și încet Hai. și calm. Nu, frate. Uite, O las dacă are ceva cu în ea portbagaj. Dumnezeu imediat. Ai ceva în Fii portbagaj. atent. Mă Ia gândesc. ascultă-mă, frate, fii atent. Stai așa. Te-am legat la mâini cu sârmă. Stai așa să deschid portiera. O sârmă de-aia ruginit. Oricând mașina noastră. Ce boală faci, mă? Sus. Hai, coleg, urcă mașină. E legat la mână cu sârmă. Pune-te acolo lângă el, frate. Rapidus. Printre scaune. Printre scaune. Ala, primul stel tu l-ai luat. Aici, colega. Ho, prea mult. Bine, a fi. Nu Eu am coboră, lăsat- ți-am zis am eu să luat-o cobori? la mine. Nu la una. Gata, Lasă-mi acum, jos, în pun-te în genunchi la genunchi. perete. La, Pun-te în genunchi. la perete, în genunchi. Cu fața la perete. Lasă-l. Ești ok? Fii atent. Ține arma pe el, că Fute-l. fac acum o schemă, bag. M-a scăpat după jos. Super. Nu le iau, colegul, stai liniștit. Așa. Bun. Ia fii atent, bossule. Din câte văd, ai niște arme aici, în buzunarul ăsta. Stai, uite acolo. Ai niște Jucării. arme acolo în buzunar, jucării, dar ai că... Nu știu, frate, Pistol. exact. Ai niște jucării pe acolo, ai un pistol, ai o chestie, stai așa să facem ceva cu ele. Bun, perfect. Stai așa să bag ceva în buzunar la mine de la tine, de acolo, de portofel. Bag 3000 în buzunar, așa, bun. Ia stai așa, colegul drept, să împărțim banii. Ține ținta pe băiatul ăsta că îi dau cu pistolul în creier imediat, stai așa. Da, face figuri.
O, că am glumit. Stai să-ți dau banii, colegule. A, direct în buzunar. Ești mai tânăr. Mulța. Vezi că mi-a dat 15.000. Ia zi, bossule. Ia fetne, bossule. Cât te da pe tricoul ăla? Nu, lasă-i hainele măcar. Zgăsitule. De la nanicul din piață, cu 10 lei, da? Am înțeles. Original din China. Da? 5.000 de euro, am înțeles. Pe care Știi mărimea pișează cumva? fuleț. Mărimea, o știi? Am înțeles. Așa, mărimea. 2. XXLLL. Vezi că ți-am pus un L în plus, vezi că ești prost. Așa, să nu mai facem pe proștii. Zic. Din China. Da? Facem aici scheme din astea? Suntem tare în gură, facem caterincă proastă acum. Sunteți tare în gură când cu pistolul pe dumneavoastră? Nu mai vorbi peste mine că te împușc. Și după aia s-ar putea să vorbești cu Dumnezeu. Acolo, în rai, în astea. Oh! Te-ai speriat? Ce-i pălie? Da. Așa. Colegul rău pare că nu-i poți face buzunar la gât. Adevărat, coleg, adevărat. Avea buzunar și acolo, numai la genunchi. Ia uite, Hai, vezi că cuțitul ăsta? Vezi că patinezi el, colegul. Mai comentezi mult? Da. Știi care e diferența dintre ucis și sinucis? Hm? Hai că tot la fel dacă e. Wow! Rămâne grele? You're idiot, sorry. Yeah. You're a gypsy. You stay in. I go with my friend Gypsy to kill you. No. And me. I have more kids. 10. 10 boys and 10 girls. Girls. În fine. Nu m-am cu engleză. Coleg, hai că merg că te omor pe tine. Și bag mâna în buzunar scușit de la tine 3000. Hai. Am zis să vii. Ah. Mm. Mm. Colegul sus, că m-am dus. Nu te auzi. Zic că nu se aude. Da, bun, acum mă auziți? Da, idiotule. Da, știu, am făcut o gaură. Bun, ia ridică-te și dansează. Să nu mori. Am să bag două ziare. Eu am zis să ridici să dansezi. Faci încălzirea. Așa.
Ia fi atent. Când îmi da pe ți-ar sta bine. Oh. Nu așa aproape de microfon cât împușc. Microfonul ăla când doar cântă, el cântă, frate, el are microfon, mă înțelegi? Eu asta zic. Te-am făcut una cu pământul? Ia fi atent. Ultima ta dorință în afară să trăiești. A, da? Ia-i al colegul pe sus. Urcă în spate. Ți se pare? Ce armă? Arma ușoară, are 5 kg. Mergem, colegul. Hai mai repede, vreau să mă culc. Să-mi caut o bancă. Băiatul, vrei să fii liber? Ce ești dispus să faci pentru libertatea ta? Bă, ia-l înapoi pe sus. O scăpa Ești tot. prost. Ce ai, mă? Ce ai, mă? Ce e căzătură? Merge pe ponton colegul? Da. Ia, ce-o bătut din ghius. Băiatul, cât e dale de viață, procente de viață mai ai? Că până când e... Nu am procente de viață, viața mea este nelimitată. Las, cu lemne. Că îi zic glonț în cap. Poftim? Nu mai poftează, că să plec. Câte nelimități de alea de viață ai? În curiozitate. Permiteți? Nu. Nu, atunci vezi că poate mori. Nu Mor? cu intenție, nu cu intenție. Ah. Ia, fii atent. Lasă jos și pun-te în genunchiul ăsta. Ăsta cu Palm Manager pe la jos. Palm Manager. Acum mă pun colegul în genunchi. Nu tu, mă. Retardatule. M-am plictisit de ăștia. Așa, ia, ține arma pe Superman Go, ține arma pe fete. Superman Go. Nu mai aud melodia. Superman Go. Ce faceți, doamnă, aici în secție? Apasă că-ți-l handicapat. Bă, handicapatule, n-ai voie. Bă, handicapatule, n-au legat că faci power gaming. Așa. Handicapatule, faci power gaming. Hai, Pentru? vezi ce faci. Pentru handicapat ce n-ai voie să Poți curși. să taci, te rog frumos, și să-l lași Scuze. să... Explică-i mai prost că dai răciora pe cap.
Ești sigur că vrei să mă împingi?